Fa diez e primul, el în toate tonalitățile este. Ne-am înțeles? A doua parte. Eu cred că trebuia și a doua parte. Da, Sonia are dreptate. Deci, Mihai, deci, noi începem așa. O leacă mișcăm tempo sau așa e bine? Așa e bine, da? Deci, două și frâm. Da? 1, 2, 3, 4. Așa? Nu. Nu. Era un vis al lui mămica să devin doctor, dar visul lui tătică era să devin muzician. Deci că el singur cânta la harmonică, dar nu cunoștea nici o notă muzicală, cânta tot la auzi. Primul instrument care mi l-a cumpărat era totuși acordionul, care eu l-am însușit, am început să fac primii bani pe la anunț cu mătrii și petreceri la acordion, dar când deja am intrat la școala muzicală, am început să cânt la naie. Îi datorez foarte mult primul meu învățător și îi spun de fiecare dată când îl întâlnesc, mulțumesc că m-a convins să trec la instrumentul acesta. Eu socot așa că dacă mi-a dat Dumnezeu talent, dar au fost și pedagogi care mi-au înzestrat cu talentul, ca să dezvolt talentul acesta, de ce nu? De ce eu să nu dau mai departe harul acesta? Ta, ta, ra, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Perfect, perfect. Gata, ați servit ceaiurile? Eu nici nu știu care și care. Asta e tău. Re, do, si. 1, 2, 3, 4. Na, eu mai drept. Este pentru mine interesant să eu, o persoană care nu cunoaște nicio notă muzicală, nu este specialist în domeniul de muzică, să fac un proiect. Și într-un an, jumătate, deci să știe, am găsit o metodă ca să ajung la fiecare copil care e acum mult mai răsfățat decât eram noi, da? El are internet, are toate chestiile astea și pe dânsul n-l interesează muzica așa cum ne interesa pe noi. Dar totuși am găsit o posibilitate și am atras 8 copii care deja cântă și la televiziune, participă în concertele mele și este o mândrie pentru mine că las și eu o amprentă în dezvoltarea aceasta. Visul, nu știu, deci dacă răsună muzica mea în aeroportul Chișinău, aș dori să răsune muzica mea și în cosmos. De ce nu? Să cunoască mai multă lume despre cultura noastră de aici, să nu mă opresc numai la scenele acestea unde am cântat, dar să ajung și la alte scene, să mă cunoască mai multă lume. Tata meu, eu învățam la conservator și mă întreb, băi, tu ce-ați și? Tata, vă cânt la naie. Eu înțeleg, dar profesia care?